Alegerea încălțămintei este întotdeauna o provocare pentru noi toți, cu atât mai mult pentru persoanele care suferă de diverse afecțiuni. Indiferent dacă problemele legate de mers sunt cauzate de factori genetici sau dacă afecțiunea a apărut după ani în care a fost purtată o încălțăminte nepotrivită, încălțămintea ortopedică ajută la ameliorarea durerii, iar la Orthomed Therapy Constanța, specialiștii vă ajută să faceți alegerea potrivită în funcție de nevoile dumneavoastră. Regăsim încălțăminte pentru persoane care suferă de diferite probleme specifice picioarelor, cum ar fi deformitățile complexe. Acest pantof este pentru deformități complexe, întrucât pielea din care este confecționată este o piele elasticizată care permite să ia forma piciorului deformat. Deformități complexe înseamnă aluce valgo, halus valgus, degete gheare, deget ciocan și alte deformități ale plantei piciorului. Să fie planta cât mai largă, vârful să nu fie ascuțit, să fie cât mai rotund, pielea să fie cât mai moale, cât și exterior, cât și interior, iar plantarul care este confecționat să poată susține bolta. Încălțămintea ortopedică pentru reabilitare este și aceasta extrem de importantă de purtat de către persoanele care suferă de diverse afecțiuni. Acesta este un pantof, o ghetuță mai bine zis, de reabilitare, o pecularitate care are talpa care nu alunecă. Tot la fel este moale pentru că îmi permite să am și un pansament și pentru o ulceră, pentru o fractură și chiar o orteză pot ține în ea. Este chiar foarte moale, chiar și el poate susține un plantar sau o talonetă. De asemenea, persoanele care se confruntă cu monturi au și ele nevoie de încălțăminte adecvată. Acesta este un pantof special pentru monturi, halus valgus. În afară de faptul că este pentru halus valgus, este predispus și pentru orteză și este semirigid. Deci talpa nu este atât de flexibilă ca cele care nu sunt ortopedice. În general, în încălțăminte, monturile se freacă, să zicem, între pielea pantofului și picior. Acolo devine o inflamație sau chiar o bursită. Cu acest papuc, acesta se evită, deoarece este elastic și el permite să iasă în exterior. Piciorul diabetic este una dintre cele mai frecvente afecțiuni ortopedice care necesită o atenție deosebită în ceea ce privește încălțămintea. Acesta este un pantof bărbătesc pentru picior diabetic. Peculiaritatea care o are acest pantof este talpa semirigidă, pentru că la piciorul diabetic nu trebuie să fie nimic moale. Este predispus pentru un plantar pentru picior diabetic, chiar și o descărcare de un ulcer, iar pielea este foarte, foarte moale. Acesta este un pantof pentru picior diabetic de tip 2. După cum vedeți, talpa piciorului este tip barcă, este talpă rigidă, plantarul din care trebuie să fie foarte rigid și, vedeți în față, nu este ascuțit, este foarte larg vârful, planta destul de largă, iar pielea foarte moale în interior. Un pantof ortopedic, prin definiție, este un pantof cu capacitate de lățime suplimentară și adâncime suplimentară. Este folosit pentru a se adapta la condițiile și anomaliile specifice ale piciorului. Iar la Orthomed Therapy Constanța veți regăsi încălțăminte ortopedică adecvată afecțiunii dumneavoastră.